Veniți de noapte. Ca să voi invit să stingi. Veniți de noapte. Îngerul Domnului pogorându-se din cer și venind a prăvălit piatra de la ușă și a stat deasupra ei ucenicii săi. Dar cum mergeau ele să vestească pe ucenici, iată Iisus le-a întâmpinat și le-a zis: bucurați-vă! Iar ele, apropiindu-se, au cuprins picioarele lui și s-au închinat. Atunci Iisus le-a zis: nu vă temeți, mergeți și spuneți fraților mei să meargă în Galileea și acolo mă vor vedea. Iar de când se duceau ele, iată unii dintre păzitori, venind în oraș, au spus căpetenilor preoților toate cele ce s-au întâmplat.
Cele de-a treia zi, să cântăm împreună. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din mormânturi viață dăruindu-le. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din mormânturi viață dăruindu-le. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, ridicați porțile cele veșnice și va intra împăratul slavei. Cine este acesta împăratul slavei? Domnul cel tare și puternic, Domnul cel tare în războaie. Ridicați căpetenii porțile voastre și vă ridicați porțile cele veșnice și va intra împăratul slavei. Cine este acesta împăratul slavei? Domnul cel tare și puternic, Domnul cel tare în războaie. Hristos a o seară deosebită, da? Venim aici cam de vreo 3 ani. Bucurăm împreună cu părintele Mihail Daniliuc. Este o gazdă deosebită care din fiecare an ne bucură nu numai la slujba de înviere, la toate slujbele, toate duminicile și toate sărbătorile. Îi mulțumim și dorim să ne încânte pe toți, să ne binecuvânteze de fiecare dată când venim și participăm alături de domnia sa la slujbele pe care le predică. Hristos a înviat, am participat la o slujbă extrem de frumoasă, la unul din cele mai iubite lăcașuri de cult din punctul meu de vedere și al soției mele. Au fost momente emoționante, momente interesante, plăcute, care cred eu că pentru toți cei care au participat la acest eveniment vor pleca spre case cu sufletele luminate, cu mințile luminate, senini, limpezi în gândire și în acțiune și cu siguranță, în special cei care au și postit cele 40 de zile, vor avea un sentiment plăcut de a gusta cu plăcere și bucurie din bucatele pregătite pentru Sfintele Sărbători de Paște.